câteva ore bune și mie nu-mi dăduse nimeni nici măcar o gură de apă. Întrebam pe toată lumea dacă poate să-mi dea o gură de apă, pentru că vomitasem foarte mult. Vomitam în continuu, altfel plângea în continuu, că nu venea nimeni să vadă, băi, sunt ok. Ba da, mai veneau să te certe că nu-i fac să tacă și nu poate să doarmă liniștite. M-au cusut și m-au pus cumva pe coridor. M-au scos cu masa cu patul pe care mă operaseră pe coridor. Bună, Andreea! Mă bucur foarte mult că ai acceptat invitația la acest podcast, Povești de Mame, și abia aștept să aflăm cât mai multe despre experiența ta, despre modul în care ai născut copilașii tăi, informații care sper să le fie de folos și persoanelor care vor asculta, să zicem, podcastul de azi. Aș vrea să începem prin a te întreba dacă ai putea să ne spui un pic mai multe despre tine, despre familia ta, de unde ești, unde locuiești, lucruri de genul ăsta. Bună, Emma, și mulțumesc pentru invitație. Chiar îmi face plăcere să fiu aici cu tine. Numele meu e Andreea, am 30 de ani, sunt în Anglia din 2015. Din România m-am locuit în Craiova, sunt din Craiova și aici în Anglia sunt cu familia mea, sunt cu soțul și cu copiii. Am o fetiță de 12 ani care va împlini 12 ani în decembrie și băiețelul de 1 an și 2 luni. Mulți înainte și lui. Bun, deci aș vrea să ne povestești un pic mai multe despre experiențele tale. Fetița ta a fost născută în România? Da, fetița mea a fost născută. Am avut 2 sarcini în România, una pierdută, despre care nu vorbesc foarte mult, nu vreau să vorbesc foarte multe, fetița și băiețelul pe care l-am născut în Anglia. Prima mea sarcină am avut-o în România, când eram foarte tânără. Asta și vreau să zic, deci diferențe destul de mari, să zic așa, și din ceea ce privește sistemul sanitar, pentru că prima fetiță s-a născut în România, dar și tu ca maturitate, să zic, pentru că, făcând un calcul simplu, erai o mămică foarte tânără când ai avut-o pe fetița ta. Ai putea să ne povestești un pic cum a fost perioada aia, din câte ți amintești? Cum ai aflat că ești însărcinată? Cum a reacționat, să zicem, familia, fiind atât de tinerică în momentele alea? Ce făceai tu atunci, dintr-un punct de vedere profesional? Eu, când am aflat că sunt însărcinată cu Antonia, eram în clasa 11-a la liceu. Părinții mei n-au fost de acord niciodată cu treaba asta, s-au supărat foarte tare. Aveam 18 ani împliniți când am rămas însărcinată și am zis eu păstrez copilul, e al meu, eu mi-l doresc și toată lumea a încercat să mă convingă că o să fie foarte greu, că nu am școala terminată, că o să-mi fie foarte greu să merg mai departe la școală cu un copil și am zis nu, e alegerea mea și rămâne alegerea mea. Am păstrat sarcina. M-am mutat cu școala, eram la liceu la zi, a trebuit să mă mut la seral să-mi termin clasa, de fapt am terminat clasa 11 și m-am mutat ca să-mi termin clasa 12, să dau bacul. Și după ce am născut-o pe Antonia, mi-am continuat studiile, practic mi-am continuat studiile, un copil cu un copil, am mers mai departe la școală și a fost foarte greu. N-am avut suportul familiei la început până am născut, pentru că ei s-au supărat foarte tare, au zis că nu e posibil așa ceva, copilul lor trebuie să facă medicină, copilul lor trebuie să învețe. Nu există ca eu să am un copil la 18 ani, că o să-mi distrug viitorul și la început nici n-au vrut să audă de așa ceva, s-au supărat și o perioadă de timp n-am mai vorbit până au intervenit problemele care au fost la naștere și atunci din momentul ăla am început să am suportul lor. Am avut suportul doar sprijinul și suportul doar al soțului și atunci am hotărât că vrem să păstrăm copilul și am mers mai departe cu sarcina și cu tot ce a ținut de sarcină și de analize și de naștere și de tot. Deci tu practic ai dat bacul fiind însărcinată? Nu, am născut și am dat bacul când Antonia avea doar câteva luni. Wow! Și cum ai reușit să te pregătești pentru bac? Păi, am avut un copil destul de cu minte, ca să zic așa. Antonia a fost un copil foarte cu minte. Când ea dormea, eu învățam. De obicei stăteam cu ea pe picioare, pentru că, fiind mică, atunci, la început, nu am avut atât de multe informații câte am avut acum la Nicolas și când plângea sau ceva era
nu era în regulă cu ea, imediat o puneam pe picioare și îi dădeam biberonul, pentru că în mintea mea cam asta însemna un copil. Și atunci când m-au avertizat la început și soțul îmi spunea o să fie foarte greu, pentru că tu ești mică, nu ai experiență, eu nu am experiență, n-am mai trecut prin asta, eu o să încerc să-ți fiu suport și sprijin, doar că nici eu n-am mai crescut un copil. Ziceam, dar cât o să fie de greu? Îi dai un biberon de lapte, îi schimbi un Pampers, o pui pe picioare și aia e tot. Și după aia mi-am dat seama că nu e chiar așa. Și în timp ce ea dormea, în pauzele de somn, învățam. Noaptea mai învățam când stătea soțul cu ea și așa am reușit. Wow, foarte multă ambiție, foarte multă ambiție. Da. Felicitări pentru asta. Bun, și atunci să ne întoarcem un pic înapoi. Cum a fost sarcina în sine? Cum ai perceput-o tu, mai ales faptul că nu ai avut prea multă susținere din partea familiei? Cum a fost să-ți găsești un medic care să te înțeleagă, să-ți explice lucrurile? Cum a fost sarcina? Sarcina a fost una foarte ușoară. Eu n-am știut că sunt însărcinată, n-am avut niciun fel de simptomă, n-am avut grețuri, n-am avut vărsături, nu mi s-au umflat picioarele, n-am făcut colestază pe sarcină, n-am avut absolut nimic. A fost o sarcină perfect normală. Am mers la toate controalele, mi-aduc aminte că primul control l-am avut la 9 săptămâni. Mi-am găsit un medic. Am vorbit cu mai multe fete din grupul meu și mai fusesem înainte la un control ginecologic pentru niște probleme și mi-au recomandat, fetele din grupul meu, mi-au recomandat un medic la care să merg să-mi urmărească sarcina, pentru că medicul respectiv lucra în momentul atunci, în momentul ăla lucra și în spital și aveai posibilitatea să-ți urmărească sarcina și să fie acolo și la naștere. Și am mers, m-am înregistrat, mi-am schimbat medicul de familie pentru că m-am mutat și de acasă, m-am mutat împreună cu soțul meu, mi-am schimbat și medicul de familie, mi-am făcut primele analize, toate analizele primului trimestru, am început să iau vitaminele care mi s-au recomandat și totul a decurs normal, adică a fost o sarcină extraordinar de ușoară. Nu am avut niciun fel de problemă cu sarcina. Și dintr-un punct de vedere psihologic, emoțional, te-ai simțit ok, susținută? La început nu m-am simțit susținută. L-aveam decât pe soțul meu alături, în rest nimeni nu mă susținea pentru că nimeni nu și-a dorit ca eu să ajung la aproape 19 ani, când aveam nici 19 ani împliniți să fac un copil. Nu m-am simțit susținută și nu m-am simțit susținută nici din partea cadrelor medicale, când mergeam în spital, pentru că eram chemată de 2 ori pe lună la control, o dată la cabinetul particular și următoarea dată la spital. Și de fiecare dată când mergeai ca și mamă atât de mică de vârstă în spital, erai privită foarte urât, adică toată lumea se uita la tine cu dispreț, ca să zic așa, erai privită ca fiind nu știu, oaia neagră a situației și erai privită la modul altceva, nu aveai de făcut decât copil la vârsta asta, pentru că chiar așa ți se spunea în momentul în care ajungeai ca mamă destul de mică ca și vârstă, chiar asta ți se spunea. La vârsta ta n-ai avut nimic mai bun de făcut decât să faci un copil, nu? Și acum, uitându-te în spate, poate sunt fete tinere care trec printr-o situație asemănătoare acum și te ascultă. Ce sfat ți-ai da sau ce sfat le-ai da? Eu nu regret nicio secundă faptul că am făcut atât de tânără copil, dar la mine a fost foarte ușor că am avut sprijin din partea soțului. Pe ele le-aș sfătui, dacă nu au sprijin din partea nimănui, din partea familiei, din partea soțului, din partea cuiva, să nu se înhame, cum s-ar zice la drumul ăsta, să facă copii atât de tinere, pentru că nu ești pregătit. Tu, ca om, ca persoană, nu ești pregătit. În primul rând, nu ești pregătit din punct de vedere financiar, pentru că un copil în ziua de astăzi implică foarte multe costuri. Nu ești pregătit din punct de vedere emoțional, pentru că încă tu mai copilărești tu cu tine, nu ești pregătit să aduci un copil pe lume. Și le-a sfătuit să-și facă o carieră, în primul rând, să-și termine școala, să aibă un job stabil, ca să poată aduce un copil în stabilitate. La mine nu a fost problema stabilității financiare, pentru că ți-am zis, la noi l-am avut pe soț și
asta, din punctul ăsta de vedere, am avut stabilitate financiară, stabilitate emoțională, dar sunt cazuri în care nu e stabilitatea financiară și emoțională care ar fi nevoie și copiii ajung în situații mai puțin plăcute, ca să zic așa. Da, foarte adevărat, da. Bun, și acum mergând înainte, cum a fost nașterea? Cum ți-ai dat seama că se apropia momentul? Povestește un pic despre experiența asta. Nașterea a fost una dintre cele mai traumatizante momente din viața mea, ca să zic așa. Am născut cu 6 săptămâni mai devreme. A fost o naștere programată. Eu aveam data probabilă a nașterii undeva la sfârșitul lui ianuarie și am născut pe 14 decembrie, la începutul lui decembrie. Și pot să te întreb... Spune. Vroiam să te întreb, probabil vrei să explici asta, dar de ce a fost programată cu 6 săptămâni înainte, ținând cont de faptul că ziceai că a decurs totul ok? Am fost chemată la control într-o sâmbătă și când am ajuns acolo, doamna doctor care mi-a urmărit sarcina mi-a zis: știi, urmează sărbătorile. Eu sunt plecată din țară o perioadă, după care o să plec la niște cursuri de specializare și când termin cursurile de specializare o să plec la un congres. Asta o să dureze undeva între 5 și 7 săptămâni. Eu nu știu dacă pot să te asist pe tine la naștere și nici nu risc ca tu să naști cu altcineva. Eu fiind copil, pentru că la 18 ani ești copil, n-am zis nu, adică n-am știut ce o să se întâmple. Și îmi zice: o să te trimit pe sala de triaj, o să-ți pun o perfuzie și cel mai probabil astăzi o să naști. Și am întrebat: păi dar era vorba că nasc mai târziu, mai peste o lună, jumate, 2. Și mi-a zis că nu e nicio problemă, adică copilul e destul de dezvoltat, e mare, nu o să aibă nevoie de incubator, pentru că eu când mi-a zis că o să naște astăzi, eu am întrebat: dar dacă e atât de devreme, știam și eu din auzite că se cheamă prematur, știam din auzite iar la fel că prematurii o să trească să meargă la incubator și am întrebat: dacă e născut atât de devreme, există posibilitatea să nu aibă plămânii dezvoltați, să fie nevoie să fie pusă la incubator? Și mi-a zis: nu, stai liniștită că mă ocup eu de toate. Acum eu am plecat, a venit cineva, m-a luat, m-a dus pe sala de triaj, mi-au pus o perfuzie și m-au lăsat acolo. Mai târziu am aflat de la soț că doamna doctoră s-a dus să-i spună soțului: vezi că naște, s-a dus cu o listuță pregătită. Și soțul a întrebat: cum naște? Are 2 luni până naște, nu naște astăzi. Și zice: ba da, naște astăzi, asta e lista cu prețurile, te rugăm să vii cu plicurile pregătite pentru că trebuie să nască până eu termin tura. Avea tură de 24 de ore. Acum soțul a plecat acasă, eu practic m-am dus la un control și n-aveam nimic la mine, n-aveam pijamale, n-aveam papuci, n-aveam cum se cheamă, bagaj de maternitate, n-aveam absolut nimic. Și pe lista asta ce scria mai exact? Numele doctorilor pe bilețel. Da. Numele anestezistului, suma de bani care trebuie pusă în plicul anestezistului, numele neonatologului și suma de bani care trebuie pusă în plicul neonatologului, numele asistentelor de sală, care erau 6 la număr și trebuiau pus o anumită sumă de bani într-un plic separat pentru toate cele 6 doamne asistente și, nu în ultimul rând, numele doctoriței care m-a operat și mi-a urmărit sarcina și, era mâna întâi. Și numele rezidentei, care era mâna a doua și la fel trebuia să avem plic separat pentru domnișoara rezident. Și ca să fim clare acum, ăsta era un spital de stat, deci da. În mod normal, tu aveai asigurare de aveam asigurare. Da, aveam asigurare de sănătate. În primul rând că eram elev și în al doilea rând aveam asigurare plătită separat pentru că mă transferasem de la un liceu de zi la un liceu, cum se cheamă, cu seral, cu program diferit și trebuia să-mi plătesc eu, să merg eu la casa de asigurări, să-mi plătesc eu separat și aveam asigurare plătită și de școală și de mine separat. Dar mă gândesc că așa se practica atunci, acum nu mai știu cum mai e, sunt plecată de mult din țară, sper din tot sufletul să nu mai fie la fel, dar atunci așa se practica. Scuză-mă că te-am întrerupt. Nu face nimic. Și am plecat, m-am întâlnit cu soțul în drum spre sala de triaj
și m-a întrebat, te simți bine, ești ok? El, în primă fază, s-a speriat, a zis, băi, probabil e vreo problemă pentru care se grăbesc cu nașterea, că altfel nu înțelegea de ce se grăbea toată lumea să nască în ziua respectivă, pentru că el știa că eu trebuie să nasc undeva la sfârșitul lui ianuarie și era începutul lui decembrie, jumătatea lui decembrie, și el nu înțelegea care e graba și ce se întâmplă. Și am zis, da, e tot în regulă, pleacă doamna doctor în concediu și a zis că n-are cine să mă mai opereze. De parcă în spitalul respectiv era decât doamna doctor și în rest nu mai exista nimeni. În fine, am ajuns la sala de triaj, nu era sală de triaj, era sala de triaj, ne țineau sub observație câteva ore și de acolo ne triau mai departe, care mergea la nașterea naturală, le trimiteau la sala cu caprele alea, cum se numesc, și care mergeau la cezariană, le trimiteau, le luau cu anesteziștii, în camera preoperatorie, ne făceau anestezia și ne băgau la operație. Și acolo am simțit iară nu știu cum să spun, nu știu dacă marginalizare, dar în momentul în care am ajuns, eram eu, aveam 18 ani, o fată de 15 ani și încă o fată de 17 ani. Wow. Și când am ajuns, a zis, păi ăștia bagă-le singure, că nu știu ăștia ce înseamnă copii. Acum, dacă stau să mă gândesc, n-a fost nici etic, nici frumos, dar atunci am zis, băi, probabil fiind copii și așa, ne bagă separat să avem tratament preferențial, noi fiind mai mici. N-a fost așa, dar na. Acum ți-am zis, când stau și mă gândesc, n-a fost nici frumos, nici etic, dar se mai întâmplă. Și am ajuns acolo, a venit o doamnă asistentă, împreună cu domnișoara rezident, doamnei doctor care mi-a urmărit sarcina, a zis, o să treacă doamna doctor mai târziu, îți facem o perfuzie cu oxitocină și o băgăm la intensitate mare, pentru că sunt foarte aglomerate urgențele și în cazul în care doamna doctoră trebuie să coboare de pe secție la urgență, să poată să te opereze, să înceapă travaliul cât mai repede, să vadă dacă poți să naști natural, dacă nu să te bagi în cezarian. Eu am zis, da, adică pentru mine era totul ceva, vai, începe travaliul, vine bebelușul, vai, ce frumos! Am rămas acolo, n-a mai venit nimeni. De fapt, a mai venit doamna de serviciu, mai venea din când în când, mai băga capul pe ușă. Noi eram 3 copii, 3 fete în travaliu care ne plângeam una de milă alteia. Deci erați în aceeași cameră? Da, în aceeași cameră, 3-4, erau 4 paturi, dar decât 3 erau ocupate. Erau perdele ceva? Nu erau, nici la control, când venea să te controleze, nu erau perdele, nu. O să-ți povestesc mai târziu și cum era sus pe secție, dar ajungem și acolo. Am rămas 3 fete acolo în sala de triaj. Mai venea din când în când câte o doamnă care făcea curățenie, câte o doamnă asistentă care se mai uita așa la noi, că ne mai auzea, că ne văităm, că plângem, că facem... Aveam o colegă foarte vocală care țipa și făcea foarte tare gălăgie. Și la un moment dat, undeva după amiază, deja trecuseră, pe mine m-a controlat când a început garda la 6 dimineața. Când a început doamna doctoră garda la 6 dimineața. Undeva pe la 3 după amiază am întrebat dacă pot să beau sau să mănânc ceva, pentru că de la durerile respective simțeam că leșin. Era un travaliu foarte activ, un travaliu... și am uitat să menționez că după ce mi-a făcut oxitocina aia de dimineață, mi-a mai făcut o injecție în col, cred că undeva pe la... undeva pe la 12:01. Și din momentul ăla a fost ceva groaznic. Am întrebat dacă pot să, măcar să beau apă sau să-mi dea un calmant ceva. A zis, stai liniștit acolo că vine, te vede cineva, nu e nicio problemă, nu se întâmplă nimic. Asta mă venea și mi spunea domnișoara rezident. Pe doamna doctoră n-am mai văzut la culoare până în sala de operații. Scuză-mă că te întrerup iarăși. O injecție în colul uterin? Da, așa mi s-a spus. Acum nu știu să-ți spun exact ce, dar mi s-a zis că pentru dilatare, să mă ajute să se dilate colul uterin, trebuie să-mi facă o procedură manuală și o injecție cu ceva. Acum nu știu ce a fost. Și deci ți-a injectat ceva în colul uterin? Da.
o injecție în colul uterin și o procedură manuală. Inițial, acum, dacă stau să mă gândesc, cred că a fost procedura de rupere a membranelor, dar nu au rupt membranele pentru că lichidul nu l-am pierdut. Nu știu exact. Pentru că ți-am zis, fiind foarte mică, eu nu am zis niciodată. Dacă ei veneau și ziceau stai în cap că nu te mai doare, eu ziceam e doctor, fac cum zice. Da, n-am zis niciodată nu sau Doamne ferește, e doctor, e Dumnezeu. Și am stat acolo până după amiază, când durerile erau foarte, foarte, foarte mari. La un moment dat i-am zis unei colege de salon, suntem la etajul 9, dacă mă arunc de aici, sigur am dureri mai puține. Atâta de groaznic era. Și a început expulzia. Eu nu știu ce se întâmplă. I-am zis unei doamne, se schimbaseră turele de femei care veneau să... cum se cheamă? Să schimbe... lenjeriile de pe pat, să dea cu mopul, să facă curățenie. Și a venit o doamnă să dea cu mopul. Una dintre colegele mele, din momentul în care a intrat în travaliu, a vomitat foarte mult și în momentul în care vomita, trebuia să ieșim ori eu, ori cealaltă fată pe hol, să strigăm să vină cineva să curețe. Pentru că nu știu dacă știi, dar nu era, cel puțin nici acum nu e, dar nu există buton de panică sau să apeși ceva, să nu ieși pe coridor, strigi cât te ții în plămânii, cât poți de tare. Dacă te aude cineva, dacă ai norocul să te audă cineva, să vină bine. Dacă nu intri înapoi, mai stai acolo, mai strigi odată, poate ai noroc data viitoare. Și încă o întrebare, scuze. Bebe cum era monitorizată perioada asta? Bebe n-a fost monitorizat în perioada asta. Deci, practic, ți-au pus oxitocină toate orele astea și veneau, îți monitorizau în vreun fel, nu știu, îți lua cineva tensiunea, pulsul, controlau bebe? Nu, nimic. Deci totul așa orb. Da, singura dată când i-au măsurat bătăile cordului fetal a fost atunci când mi-au făcut injecția respectivă în col. Au zis că a trecut destul timp. Colul nu se deschide, nu mă dilat. Și vreau să vadă cum sunt bătăile cordului fetal, pentru că în momentul în care soțul meu s-a prins că e o chestie la mijloc și ceva se întâmplă, a întrebat de ce naște atât de repede, ce se întâmplă. Și doamna doctoră i-a zis, are cordonul în jurul gâtului și se sufocă. Și zice, păi și până acum n-am avut cordonul în jurul gâtului, că stă de 7 luni acolo, nu s-a sufocat. Și atunci când mi-au făcut injecția în col, au venit cu monitorul de bebeluș și au monitorizat bătăile cordului fetal. Era tot în regulă, doar pe contracție câteva minute. Da, câteva minute. Doar au pus aparatul pe burtă în momentul unei contracții și aia a fost tot. L-au văzut că e ok, scădeau în intensitate un pic bătăile, dar nu scădeau atât de mult încât să îi îngrijoreze pe ei. În momentul ăla când am simțit că, efectiv am simțit că se rupe ceva din mine, i-am zis doamnei care a venit la curățenie, doamnă, eu nasc. Și a zis, s-a uitat așa în scârbă la mine și m-a întrebat, ai mai născut? Nu, e prima dată. Atunci stai dracu acolo în pat, că a spălat pe jos. Și s-a nimerit ca după ce doamna respectivă a spălat pe jos să vină domnișoara rezident. Și am zis, am niște dureri cumplite, eu simt că iese ceva, eu nasc. Și în momentul în care s-a uitat, începuse expulzia, dar se vedea capul copilului în vagin, doar că nefiind nimeni acolo, neștiind ce să fac, expulzia s-a oprit. Deci copilul a rămas, se vedea doar scalpul și a rămas, expulzia s-a oprit. S-a oprit contracțiile, probabil și de frică și de durere, s-a oprit tot. Am mers în sala care era lângă noi, în sala de preoperatorie. Am mers în sala preoperatorie, doamna doctoră era într-o operație pentru că avusese o pacientă venită în septicemie din UPU și urcaseră cu ea o să o opereze. Acum erau la dispoziție 3 săli de operație. Într-una era colega mea de 14 ani de cameră, care năștea la fel prin cezariană. Într-una era doamna care venise în septicemie prin urgență. Și a treia sală de operație unde trebuia să mă bagi pe mine ghinion, era inundată. Acum, când ei au început să se agite foarte tare, pentru că în momentul în care chestiile astea s-au întâmplat în mai puțin de 10 minute, au început să se strângă foarte mulți pe lângă mine, am început să pierd sânge, nu știa care pe ce să pună mâna, unul mă lua să mă ducă la anestezie, ălalt mă întorcea înapoi la sala preoperatorie, deci a fost un talmeș-vameș, nimeni nu știa absolut nimic. Din ce am înțeles ulterior,
când s-au făcut investigații și așa, ar fi lăsat doamna doctoră pe cineva în locul dumneaei să terminase operația decât să coase acolo unde era și a venit să mă opereze pe mine, doar că neavând sala, trebuie să mă opereze în sala preoperatorie, cum ar veni, înțelegi? Acolo unde te ia să-ți facă anestezia. Au scos masa frumos cu tot, cu beculețe, cu tot ce era nevoie, au scos-o în preoperator, m-au operat acolo. În momentul în care m-a operat, copilul a primit nota, cred că 6, nu mai mi-aduc foarte bine aminte, pentru că în momentul în care mi-au făcut anestezia, la câteva, nu știu, mai puțin de un minut, am început să vomit, am început să fac frisoane, să-mi crească foarte tare febra, îmi creștea instant febra, scădea, ceva se întâmpla, am văzut că ceva se întâmplă din momentul ăla. Și au scos copilul, am văzut așa fugitiv, în momentele în care eu vomitam, am văzut fugitiv așa că trece o chestie mică, neagră și vânătă și foarte... nici nu vreau să-mi aduc aminte, deci am zis, Doamne, e vie, ce se întâmplă, n-am auzit și am întrebat, pentru că eu nu, pe toată perioada sarcinii, nu a stat în așa fel încât să fim siguri că e fată sau băiat și am întrebat, e fată sau e băiat? Și mi-a zis, e fată și am întrebat, e sănătoasă? Și a zis, stai acolo liniștit. Am stat acolo liniștită că oricum n-aveam unde să mă duc, n-aveam unde să plec de pe masă. M-au cusut și m-au pus cumva pe coridor. M-au scos cu masa, cu patul pe care mă operaseră, pe coridor. Între sala operatoriei și sala postoperatorie era un coridor, nu știu la ce le folosea, așa, neavând sală, m-au băgat acolo. Am stat acolo, m-au operat la 5, am născut la 5 și 10 seara și am stat acolo până pe la 10 jumate, 11. Mai trecea câte o doamnă așa prin fața mea și întrebam, știți cumva unde e copilul meu, e bine? Nu mă băga nimeni în seamă, ori fi zis la un moment dat, cine știe ce are sărac. Și între timp soțul tău era cu fata? Sau? Nu. Soțul meu între timp era afară la ușă, cu mătușa mea și cu mama, erau afară la ușă, au văzut copilul, am înțeles că ei au văzut copilul, au fost chemați să vadă copilul. Copilul era a fost pus la lampă, din ce am înțeles. A înghițit și lichid, a trebuit să fie aspirată, a înghițit foarte mult lichid și plus stresul, care pentru ea a fost un stres foarte mare, timpul ăla de așteptare când a început travaliu și s-a blocat și a stat cumva blocată, pentru ea a fost un stres foarte mare. Plus că vorbim de un copil prematur care are și mai puține rezerve de energie. Asta vreau să spun, n-a avut nevoie, a fost destul de mare la vârsta gestațională pe care a avut 2 kg 800. Ăsta a fost norocul ei, că a fost mare și a avut plămânii dezvoltați, n-a avut nevoie de calculat după aia, iar fi avut undeva la 35 de săptămâni, 34 de săptămăni și 6 zile, cam așa. Și n-a avut nevoie de oxigen. Și ei au venit, au văzut copilul, dar nu știau absolut nimic de mine. La un moment dat, nașa mea a intrat, a luat insigna cuiva și a intrat, a zis, băi, să vedem ce face, pentru că doctorița i-a văzut în momentul în care le-a arătat copilul, a luat plecurile și a plecat. N-am mai văzut-o de atunci, nici pe doctoriță. Au văzut copilul, după a intrat nașa și am rugat pe cineva, eram operată de câteva ore bune și mie nu-mi dăduse nimeni nici măcar o gură de apă. Întrebam pe toată lumea dacă poate să-mi dea o gură de apă, pentru că vomitasem foarte mult. Vomitam în continuu. Eu eram operată și aveam aici pe piept dintre asta de, cum se cheamă? De vomițiunia, de unică folosință. O pungă. Da, o chestie din asta de unică folosință și la un moment dat nici măcar pe aia n-au venit să mi-o schimbe. Și am rugat pe toată lumea care trecea pe acolo prin fața mea, poate să-mi dea și mie cineva un pahar de apă. Nu m-a băgat, evident, nu m-a băgat nimeni în seamă, eram pacienta doctoriței respective, doctorița respectivă trebuia să se îngrijească de mine. Și cum îți povesteam, rămăsesem acolo pe coridorul respectiv, a venit nașa și au trebuit să mă mute de acolo să mă ducă la salon. Și în momentul în care m-au dus la salon, brancardierii care au venit cu targa au cerut cumva
bani. Ai mei n-au mai știut că trebuie să țină la ei portofelele și gențile și așa, că mai e de plătit. Și pentru că n-au avut bani să plătească așa zisa taxă de transfer din patul de spital pe patul de... Nu, de pe patul de unde mă operaseră pe patul din salon, a trebuit să mă mai aud? Da. Am crezut că se întreb. A trebuit să mă transfere ai mei. M-a luat maică-mea și mătușa de o parte și soțul de o parte. Proaspăt operat, m-au luat așa ca pe un sac și m-au mutat pe patul de spital. În noaptea respectivă am fost cât de cât ok. Începuseră durerile în special de cap. Și am fost cât de cât ok. Din momentul în care am ajuns la salon și până a doua zi dimineața, m-am mai văzut o singură dată o asistentă care a venit să-mi aducă niște pungi cu gheață. În România se practică, după ce naști prin cezariană, să ți se pună o greutate foarte mare pe operația de cezariană, în special pungi, blocuri de gheață, să se retragă uterul și să nu ai complicații și etc. Și a venit cu pungile respective, m-a apăsat foarte tare pe operație, am crezut în momentul ăla că, nu știu, vrea să treacă cumva prin mine în partea cealaltă să vadă dacă e tot în regulă, adică să vadă dacă salteaua stă bine sub mine. A pus blocurile de gheață respective și mi-a zis, astea le dai jos după tine doar în momentul în care se dezgheață de tot. Am zis, ok, dacă așa trebuie, așa trebuie. A rămas mama cu mine în noaptea respectivă. Începusem, cum ți-am povestit eu, am vomitat încă de pe masa de operații și am făcut o criză de fiere și am vomitat în continuu. Nu puteam nici lichid să beau, să mă hidratez și au început încet durerile de cap. Spre dimineață, noi trebuia să ne trezim la 12, care dormea, că eu n-am reușit să dorm, să ne trezim la 12 și la 6 dimineața, să mergem în camera de alăptare, unde erau copiii, pentru că nu erau la salon, nu erau în salon cu noi. Am uitat să menționez, în salonul în care m-au mutat eram 6 fete. Și unele născuseră, de fapt o singură fată născuse natural și restul 5 eram născute prin cezariană. Și pentru că cumva de camera bebelușilor ne despărțea doar un perete de sticlă. Noi trebuia să ieșim din camera noastră și să intrăm în camera cealaltă. Și deci puteai să vezi copiii. Da, puteai să vezi bebeluși, da. Da, puteai să-i vezi, doar că nu aveai acces decât dacă ieșeai pe coridor și intrai pe partea cealaltă. Și fiind foarte frig, pentru că din a doua zi soțul meu s-a dus și a cumpărat niște aeroterme și ne-a băgat inclusiv în camera bebelușilor și la noi în cameră. Era extraordinar de frig. Mamele care se puteau mișca își luau copiii cu ele în pat și cumva îi ascundeau în momentul în care veneau asistentele de frică să nu-i găsim țepeni de frig dimineața. Lângă faptul că erau gândaci, erau toate vietățile posibile pe lângă ei pe acolo, era extrem de frig. Și când spun extrem de frig, când ne duceam la alăptat, ne înghețau mâinile, ne ieșeau aburi din gură. Plus de alta eram la etajul 9, nu aveam apă caldă. La fel, mi-a adus soțul de acasă un kettle și încălzeam apă. Și făceam cu rândul, a spălat când celelalte fete, iar bebelușii erau spălați în fiecare dimineață cu apă rece de la robinet. Ține minte că eram pe 15 decembrie și acolo, ți-am zis, era frig. La un moment dat, cred că prin ziua 7-8 a înghețat robinetul și n-a mai fost nevoie să-i spele. Și noaptea respectivă trebuia să ne trezim la 12 și la dimineața la 6 să mergem la alăptat. Mamele celelalte își luaseră copiii lângă ele, eu vomitând atât de tare și neștiind ce să fac cu copilul, pentru că m-am trezit cu un copil la care nu știam ce să-i fac, nu știam cum trebuie să o atașez la sân, nu știam absolut nimic. Am mers, m-am ridicat în picioare, era prima dată când mă ridic în picioare, m-a ajutat mama să mă ridic în picioare. Practic, copilul sărise 3 mese. Da, 3 mese, că în momentul în care m-au adus la salon, copilul a devenit responsabilitatea mea. Nimeni nu i-a mai dat să mănânce, nimeni n-a mai venit să vadă ce face. Mama l-a luat, mi l-a adus. La un moment dat mi l-a adus să-i dau să mănânce, să-i dau eu să sugă, doar că nu aveam ce să-i dau să sugă și nu aveam nici lapte praf la mine, că n-am știut. La un moment dat n-am știut că îmi trebuie. Eu în bagajul de spital n-am avut nici biberoane, nici lapte praf, nici nimic. Am impresia că
se dădea formulă din spital, doar că eu nu am primit. La un moment dat, pentru că plângea foarte, foarte tare săraca de foame, am cerut un biberon și lapte de la o colegă de salon, pentru că nu-ți mai dea voie nici să vină cineva la ora respectivă să-ți aducă necesar, dacă ai nevoie de ceva, să-ți mai aducă ceva. Și am cerut un biberon la cineva, i-am dat să mănânce și s-a culcat. Altfel plângea în continuu, că nu venea nimeni să vadă, băi, sunt ok. Ba da, mai veneau să te certe că nu-i fac să tacă și nu poate să doarmă liniștite. Și m-am ridicat în picioare a doua zi dimineața și de acolo a început calvarul. Dureri cumplite de cap. Încet, încet începeam să-mi pierd cunoștința, adică să nu mai fiu... Eram cumva trează, dar nu mă mai puteam mișca, nu mai puteam reacționa. Și au început problemele. Ficatul a început ușor, ușor să dea semne că cedează. Fiera la fel, vomitam în continuu, nu mai putea nici fiera să-și facă funcțiile pe care le avea. Durerile de cap erau din ce în ce mai puternice. Gândește că eu eram într-o semicomă, nu puteam să mișc capul, nu capul, ochii. La un moment dat ajunsesem de era durerea atât de puternică încât nu puteam să mai mișc gura sau ochii stânga-dreapta. Și a durat toată situația respectivă undeva la 8-9 zile, până când a început soțul meu cu mama și cu tata să facă gălăgie, să amenințe cu televiziunea, cineva să facă ceva, pentru că eu intrasem în spital, veneau fete, nășteau, stăteau 2-3 zile și plecam acasă. Eu intrasem în spital, născusem, eram deja de aproape 11 zile în spital, nu eram conștientă, nu eram omul care intrase în spital. Eu am intrat în spital de 96 de kilograme și am ieșit din spital după aproape 2 săptămâni de 43 de kilograme. Și cumva mă uscam pe picioare și nimeni nu făcea absolut nimic. Se dădea vina din stânga în dreapta, nu știa nimeni ce s-a întâmplat, nu știa nimeni de unde a plecat toată problema asta, pentru că practic nu înțelegeau ce se întâmplă. Mai târziu, ulterior, am aflat că în toată învălmășala aia, în tot almeș-valmeșul ăla, când a trebuit să mă opereze, doamna care era în sală deja, era undeva la 200 și un pic de kilograme. Și când s-au luat fișele, nu s-a mai ținut cont care e fișa mea, care e fișa ta, ia-o tu pe a mea, n-o tu pe a ta și tot așa. Iar mie, când mi s-a administrat anestezie, mi s-a administrat pe fișa doamnei. Eu aveam undeva la 90 și un pic de kilograme, 96, cam așa, și doamna avea 200 și un pic. Iar anestezia care mi s-a făcut mie, mi s-a făcut pe kilogramele doamnei, că mai târziu am fost întrebată, dar anestezistul nu te-a văzut, erai de 200 de kilograme? Și am zis, probabil din graba respectivă nu și-a dat seama. A fost o reacție la anestezii, una la mână. Al doilea am luat o infecție, o bacterie intraspitalicească și combinate m-au băgat cumva într-o semicomă și am făcut un fel de, au zis ei, meningită. Am fost lăsată în spital acolo, nimeni nu vrea să facă nimic, toată lumea s-a spălat pe mâini, doctora nu vrea, nu e vina mea, nu știu ce s-a întâmplat, deci nimeni nu știe absolut nimic. Și tu între timp, în toată perioada asta, tu unde erai mai exact? Erai tot pe salonul postnatal cu celelalte fete sau te-a dus în altă parte? Da. La un moment dat am fost într-un salon, într-un singur salon. Cred că era cumva un fel de salon de ATI. Nu știu să-ți spun foarte sigur, pentru că ți-am zis, nu eram conștientă de ce se întâmplă. Dar din ce am înțeles după, am fost dusă într-un salon de ATI sau într-o rezervă cu posibilitatea ATI. Doar că rezerva respectivă, în perioada respectivă, a născut cineva mai important ca mine și rezerva respectivă a trebuit să mă scoată, să mă ducă înapoi în salon, ca în rezerva respectivă să bage pe cineva. Și m-au dus înapoi în salon cu toate aparaturile și așa mai departe ce aveam și perfuzii și toate alea și m-am dus înapoi în salon. Într-adevăr, în perioada respectivă nu prea mai erau, pentru că a fost perioada sărbătorilor și nu prea mai erau. Pe toate le externaseră, majoritatea care veneau să nască, dar se știa că salonul unde eram eu era salonul cu probleme, că noi, familia mea, erau ăia care făceau gălăgie și cereau răspunsuri. Cumva, da, și așteptau răspunsuri și cumva evitau să mai aducă
pe altcineva în salonul respectiv, pentru că la mine se perindau tot felul de doctori și așa mai departe. La un moment dat, soțul meu a vorbit, avea un prieten foarte bun, un doctor neurochirurg, i-a explicat situația și doctorul respectiv i-a zis: acum, în momentul de față, mergi pe secție, ceri să ți-o trimită la tomograf și de la tomograf să fie transferată la spitalul de boli infecțioase să se facă puncții, pentru că dacă nu faci treaba asta, există riscul să pleci cu ea în tron. Soțul, când a auzit, a înnebunit pur și simplu, a luat foc, a urcat sus pe secție, a cerut ce i-a spus doctorul respectiv. Doctorul respectiv a rugat insistent să nu spună cine l-a informat, pentru că s-a dus, a luat dosarul, a citit ce s-a întâmplat, nu a vrut să spună nici doctorul respectiv ce a citit în dosarul respectiv și care au fost culpele medicale, pentru că noi n-am avut acces la dosar. Și a cerut să mă transfere, să mă coboare, pentru că tomograf aveau doar urgență la parterul spitalului, să mă coboare de la etajul 9 la tomograf. Și doctorița care m-a operat a zis: dacă îmi dă cineva semnătură pe propria răspundere că eu o cobor la tomograf și nu moare până acolo și dacă moare nu e vina mea, eu o cobor, dacă nu aici rămâne. Și în momentul ăla au început să facă presiuni, familia mea, soțul a început să facă presiuni. La fel, a amenințat cu televiziunea, cu relațiile de le avea, m-a mai vorbit cu cineva, a mai adus pe altcineva și mama s-a dus neștiind nimeni, s-a dus, a dat semnătură și m-au coborât la tomograf. Mi-a făcut tomograful și de la tomograf, doctorul neurochirurg, care la fel l-a înștiințat pe soțul meu, a zis: ia tomograful, duceți-vă la spitalul de boli infecțioase, pentru că are nevoie să se extragă urgent lichid din coloană. E prea multă presiune în coloană. Lichidul, ceva s-a întâmplat și lichidul din anestezie nu s-a mai reabsorbit. Ei au crezut inițial că de la infecția intraspitalicească am făcut meningită. Nu a fost o formă de meningită, a fost doar infecția respectivă, iar lichidul de era în coloană, lichidul respectiv se infectase și a apăsat foarte tare pe cerebel. Era foarte multă presiune. În momentul în care am ajuns în ziua de Crăciun, am ajuns cu ambulanța de la un spital la altul și a trebuit să vină cineva să-mi facă puncții. Fiind ziua de Crăciun, toată lumea acasă, cu sărmăluțe, cu Moș Crăciun, cine să-ți facă puncțiile, că avem decât un rezident pe tot spitalul și rezidentul respectiv acum e în urgențe, nu are cine să-ți facă puncțiile. La fel, prin intervenții, am mers, am plătit, și am adus pe cineva mi-a făcut puncțiile respective, a încercat rezidentul, a urcat rezidentul, a încercat, m-a înțepat de 6 ori, n-a putut să extragă nimic și dacă au văzut asta a zis că nu se mai bagă și prin relațiile de le-am avut, a venit o doctoriță, o cunoștință de-a nașei mele, nu știu, să-ți spun exact, nu știu cine. Și pentru că făcuse rezidentul dinainte, a trebuit să mă țină iară sedată 24 de ore pentru că atinsese cu foacul un nerv. Și de la brâu în jos nu mai simțeam nimic și a trebuit să mă țină sedată 24 de ore să vadă dacă cumva e leziune sau nu e leziune. Și să nici nu mă mișc, pentru că exista posibilitatea ca el să fie atins nervul respectiv mai tare și să-l lezez eu în timp ce mă mișcam. Și am avut noroc că n-a fost leziune, a fost doar așa o mică zgârietură, ca să zic așa. Și de acolo am început să-mi revin ușor. Da, am început să-mi revin ușor. A stat maică mea, soțul asta am omis-o. Soțul a rămas, cineva trebuia să ia copilul acasă, pentru că ei inițial ziseseră că până nu își revine mama, fiind vorba la mijloc de o culpă medicală și noi făcând niște plângeri și așa, până nu vine mama, copilul nu va primi nimeni din spital și va rămâne în regim de unde sunt duși copiii, unde se dau spre adopție. Și familia mea a zis: nu se poate așa ceva. Copilul ăsta, și dacă mama își revine și dacă mama nu-și revine, are tată, are bunici, are cine să-l crească. Deci copilul, după ce că ați nenorocit mama și mama e în halul în care e, să lăsăm și copilul aici pe mâinile voastre, nu e posibil așa ceva. Au luat copilul acasă pe semnătură, a rămas soțul cu el
Și mama a rămas cu mine și cu mătușa mea în spital și au făcut cu schimbul alea 24 de ore, sau nu mai știu foarte bine, dar știu sigur că au făcut cu schimbul ca să mă țină, pe lângă faptul că eram sedată, să mă țină să nu cumva din reflex să mișc picioarele. Deci, practic, 24 de ore ele m-au ținut așa de picioare, să nu cumva să le mișc, pentru că așa li se spusese în momentul respectiv, că există posibilitatea, dacă mă mișc, ca nervul ăla atins să fie afectat. Acum n-a fost afectat, mi-am revenit încet mi-am revenit după asta. Am fost externată. După cât timp? Și din care spital? Din celălalt spital? Din celălalt spital am fost externată, din spitalul de boli infecțioase. Mie, când mi-au dat biletul de externare din spital, nu mi-au dat practic biletul cum se dă la o femeie care a născut prin cezariană, cu ce trebuie să faci după cezariană. Nu, mie mi-au dat cu diagnosticul de meningită și tratamentul de mi-l făcuseră acolo. Practic, eu aveam un singur bilet de ieșire din spital pentru că fusesem transferată de la un spital la altul și am fost după aproape 2 săptămâni. Am născut pe 10 zile, pe 25 mi-am revenit, pe 26, cam aproape 2 săptămâni, pentru că m-am dus acasă și m-am întors înapoi. Nu eram, în momentul în care mă ridicam în picioare, nu aveam echilibru. În nicio formă nu puteam sta în picioare, trebuia să fiu susținută în permanență de cineva. Eram foarte slăbită și din cauza faptului că slăbisem atâtea kilograme și pierdusem și mult sânge și în alea 2 săptămâni în care, de fapt 10 zile am stat mai exact, în 11 zile am stat mai exact în spitalul în care născusem, n-am mâncat absolut nimic. Doar am vomitat și mi s-au făcut cocktailuri de perfuzii și cocktailuri de medicamente și tot felul de investigații și atât. Și eram extrem de slăbită și m-am dus înapoi în spital pentru alte investigații și am mai stat, cred că vreo 3 zile. Da, cam așa, 3 zile. Pentru că în perioada în care ți-am zis, eu practic mi-am revenit în ziua de Crăciun, a 11-a zi. Nu era nimeni. Bătea vântul în spitalul respectiv, nici măcar femeile de serviciu nu erau la muncă. Era cât un doctor supărat pe viață că a picat de gardă în ziua de Crăciun, când ceilalți sunt toți prin vacanțe la soare sau mănâncă, desfac cadourile și mănâncă sarmalele acasă cu familia și ei sunt... Și nu îndrăzneai să te duci să zici, știi, pe mine mă doare sau am nevoie de ceva. Nu. Am avut noroc cu doctorița ce mi-a făcut punțile, că aflase de caz din partea cealaltă, pentru că voia spitalul unde mă operaseră și am avut noroc. A fost o doctoriță ori prin prisma faptului că se întâmplase ce se întâmplase, ori, nu știu, dar a fost foarte empatică și cu ea mi-am rezolvat după problemele. Adică de câte ori aveam nevoie, o sunam și îi spuneam, uite, mă simt așa, mie așa, și îmi spunea, vino să te văd, sau îmi dădea o rețetă, sau... Și cum a fost după? Odată ce te-ai întors acasă, ai reușit să afli ce s-a întâmplat, în afara faptului că probabil ți-au greșit doza? Cum te-ai obișnuit tu cu ideea? Nu știu, te-a așezat cineva jos pe un scaun să-ți explice ce s-a întâmplat? Au îmbunătățit ceva în spitalul respectiv? Ce s-a întâmplat după? Nu. Când am ajuns acasă, familia mea se ferea cumva să-mi spună, bă, uite, ai fost cumva la un pas, ai dat mâna cu moartea, cum s-ar spune, pentru că la un moment dat coma aia și toate alea, puteai să nu te mai trezești. La un moment dat ei au luat în calcul că dacă va fi nevoie să te deconecteze de la aparate și tot tacâmul, dar ai avut noroc. Și norocul meu a fost soțul, pentru că la un moment dat când doctorul respectiv i-a zis, te duci acum și faci asta, el a venit la mine. Eu nu știu, din ce îmi povestesc ei și așa. De fapt, îmi aduc aminte ca un vis, așa, a venit la mine și m-a luat de mână și a zis, e ziua de Crăciun. Mâine e ziua de Crăciun. Dacă nu vrei să te trezești pentru tine, pentru mine, trezește-te pentru Antonia. Și am avut cumva noroc, ca să zic așa. Când am ajuns acasă, m-am trezit cu un copil mic în brațe. Ei cumva se fereau toți să-mi spună gravitatea situației, pentru că probabil n-au vrut să mă sperie, erau bucuroși că au trecut cumva toate problemele grave, că probleme am rămas și după vreo 2 ani de zile
Am avut probleme și fizic, și psihic, și mental, și din toate punctele de vedere. Iar referitor la doctorița care m-a operat, nici măcar nu a venit să prezinte niște scuze sau nici măcar nu a venit, nu neapărat scuze, să prezinte varianta să spună, bă, uite, asta s-a întâmplat, nu e vina mea. La un moment dat, în urma investigațiilor, am înțeles că ar fi fost trasă la răspundere doctorița anestezistă și ceva de genul pe acolo. Dar n-a venit nimeni să zică, bă, uite, a fost vina mea, s-a întâmplat asta sau, nu știu, să mi se explice concret. Nu, n-am avut nici cea mai mică idee ce s-a întâmplat. Am aflat și noi după aia, când s-au deschis niște investigații și tot la sfârșitul investigațiilor, tot noi am ieșit vinovați că am defăimat-o și am tras cumva numele în jos. Bine, ea plecase la conferințe și vacanțe. Da, își făcuse vacanța, conferințele și, cum se cheamă, cursurile pe sănătatea mea și a copilului meu, ca să zic așa. Și acum, uitându-te în urmă, știi, au trecut destul de mulți ani, îți dai seama, 12. Cum ți se pare experiența asta? Sau crezi că ai reușit să treci peste sau oarecum te-a schimbat ca și femeie? Acum, uitându-mă în urmă, atunci nu m-a schimbat, pentru că nu mi-am dat seama de gravitatea situației. Mi-am dat seama un pic mai târziu de cât de gravă a fost situația când au început investigațiile. Și am trecut peste, ca să zic așa, am fost bucuroasă că nu s-a întâmplat mai rău decât s-a întâmplat, știi? Că se putea mai rău decât s-a întâmplat. Adică eu până la urmă, dintr-un spital, nu contează din care, dar am ieșit pe picioare, m-am întors acasă la copil, înțelegi? De asta am fost bucuroasă. Dar referitor la faptul că m-a marcat, dacă am trecut peste, a fost destul de greu să trec peste, pentru că aproape 2 ani de zile, din cauza medicamentelor și a ceea ce s-a întâmplat atunci, eu am avut rinichii terminați. Mergeam pe fiecare lună la control. Ficatul la fel. Probleme cu bila. Deci, când îmi trecea o chestie, dădeam în alta și de fiecare dată când mergeam la un control, ziceam, păi de la ce poate porni? Păi uite, medicamentul ăla în combinație cu ăla și chestia în combinație cu aia au făcut asta, înțelegi? Și mi-au afectat viața și după. Chiar dacă problemele, să zic, s-au terminat acolo când am ieșit din spital, mi-au afectat viața și după. Și mersul familiei și tot, pentru că... Și în momentul ăla, când mi-am dat seama cât de grav a fost situația, care a fost momentul în care mi-am dat seama cât de grav a fost situația? La un moment dat am dat peste un carnețel pe care scrisesem toate sumele de bani pe care le-am cheltuit în timpul sarcinii, cu controale, cu analize și sumele de bani pe care le-am cheltuit cu nașterea. Și mi-am dat seama că eu cu banii ăia puteam să nasc de 3 ori lejer la privat. Și am zis, chestia asta trebuie să schimbe ceva. Eu vreau să intru cumva în sistem, poate reușesc să schimb ceva. Da, păcate n-am reușit. Când am intrat am zis, eu vreau să plec din țara asta, că nu-i de mine, și am plecat. Povestește-mi un pic mai mult ce vrei să zici despre asta. Un job acolo în spital costă bani, nu poți să intri așa doar că ai învățat tu și ești un om bun. Deci ai terminat cursuri? Sau... Am făcut postliceala de moașe și asistenți medicali. Am fost voluntar la Crucea Roșie aproape 7 ani de zile înainte să mă apuc de postliceală. Mi-am dorit dintotdeauna, visul meu a fost să devin medic, doar că după ce am născut-o pe Antonia mi-am dat seama cât de greu îmi va fi să devin medic. Adică eu n-aș mai fi putut să o iau 6 ani de medicină plus rezidențiat și toate cele. Și am zis, încerc varianta mai ușoară, mergem pe moașe și asistență medical, că e decât 3 ani de zile. Și am avut ocazia și în practică și așa mai departe și cu voluntariatul să merg prin diferite spitale. Adică prin majoritatea spitalelor. Și peste tot nu ți se deschidea nicio ușă dacă nu erai nepotul cuiva.
finul cuiva, moșul cuiva sau nașul cuiva, sau dacă nu aveai plicul cu bani la purtător. Nici măcar o ușă nu ți se deschidea dacă tu te duceai ca un simplu pacient sau ca un simplu om care ar vrea să intre în sistem, să se angajeze pe meritele lui, că a luat niște note, a învățat pe brânci niște ani și ar vrea să ajute să schimbe cumva sistemul sau să ajute sistemul. Eram singura persoană care nu lua șpagă dintre asistentele care eram în practică. Eram singura persoană care nu lua șpagă să pună o branulă sau singura persoană care, nu știu, nu vorbea frumos cu toată lumea, indiferent ce probleme aveam eu acasă. Și fiind chestiile astea și fiind și chestiile dinainte care mă urmăreau, cumva eram oaia neagră. Și niciodată n-aș fi putut fi integrată într-un sistem în care, să zic așa, eu am fost la un moment dat ciopărțită și am fost împotriva sistemului, știi? Uh-huh. Și am zis, dacă nu se poate, nu se poate. Din cauza asta nu mi-am luat nici licența, pentru că în momentul în care ar fi trebuit să dau licența, doctorul care trebuia să-mi corecteze lucrarea de licență, a aflat pacienta cui am fost și a zis, eu aici nu mă bag, du-te la altcineva, și am rămas fără licență. Am făcut școala degeaba și am zis, România, la revedere, pentru mine atât a însemnat. Wow! Și asta practic a fost, una din deciziile pe care le-ai luat pentru viitorul tău, să zic așa, adică în a te decide de a te muta în altă parte și presupun că a fost... Da, soțul meu în perioada respectivă lucra în construcții și a avut o perioadă așa de, la fel ca și mine, de stat în balanță. Oare e un mediu ok sau nu e un mediu ok să-mi cresc copilul aici în România? Și la un moment dat s-a evit o oportunitate și am zis, foarte bine că s-a evit, pentru noi e perfect, la revedere, drum bun, și am plecat. Și plecat suntem de atunci. Deci v-ați stabilit aici în Marea Britanie. Da. Și cum au fost primii ani? Da, din 2014, da. Cum au fost primii ani aici? A fost practic o perioadă de câțiva ani în care... A fost greu. În primii ani a fost foarte greu. Eram venită cu un copil mic. Am adus-o pe Antonia aici când avea 3 ani și puțin. Ea s-a obișnuit, presupun. Ea s-a obișnuit foarte repede, doar că fiind de că noi 3, pe ea o căram peste tot după noi. Adică dacă trebuia să mă duc la muncă, ea era ca bagajul după mine, pentru că n-aveam unde să o las. În afară de grădiniță, de orele de grădiniță, n-aveam cui să o las sau cine să stea cu ea sau cine să aibă grijă de ea sau niciodată. Era în permanență cu mine. A fost foarte greu. Am făcut tot felul de munci. Curățenie, muncă în fermă, agricultură, construcții, călcat, tot felul de munci. Până când, la un moment dat, dintr-o fermă în altă fermă, am ajuns să cunosc anumite reguli, să cunosc sistemul, să știu ce trebuie să fac, să mai fac niște cursuri, să mai fac niște calificări și am ajuns pe cel mai înalt post pe care l-am avut. Am fost general manager pentru niște companii, niște ferme, free range-uri, organică și ferme de distribuție ouă. Felicitări, nu este lucru mic. Și dintr-un punct de vedere, sufletul meu a rămas cumva tot la munca în spital, iar primul lucru când Nicolas va merge la grădiniță și va începe să fie un pic independent, primul lucru pe care îl voi începe, pentru că nu am diploma respectivă și oricum nu m-a ajutat cu nimic diploma respectivă, voi începe cursurile facultății aici de midwife, să mă întorc în sistem, pentru că acolo mi-e sufletul, acolo vreau să mă duc. Foarte tare. Sunt sigură că, da, și experiența ta o să-ți fie oarecum personal de folos. Dar, totuși, întorcându-ne la, nu știu, la experiența ta de aici, cum te-ai integrat, te gândeai la un moment dat să mai ai un alt copil? Poate un pic mai aproape de Antonia ca și vârstă. Noi am încercat în toată perioada de după nașterea asta traumatizantă, noi am încercat și problemele de atunci de la nașterea respectivă au dus la o infertilitate.
pe care am tratat-o, am făcut investigații, am făcut tratamente pentru fertilitate și așa mai departe, doar că nu s-a mai prins niciodată nicio sarcină, niciun fel de tratament, n-a mai mers. Iar în momentul în care am zis, gata, eu nu mai pot nici fizic, nici psihic, în niciun fel, eu nu mai vreau alt copil. Atunci am aflat că a venit și minunea așa după 10 ani, ca și cum niciodată n-a fost nicio problemă, să zic așa. Mi-am dorit foarte tare. Toată perioada asta ne-am dorit foarte tare un alt copil, doar că n-a mai venit. Da. Și cum ai trăit experiența nouă? Adică, oarecum, psihologic erai pregătită pentru o nouă sarcină, pentru că ți-o doreai, dar totuși când te-ai văzut în fața faptului împlinit, să zic așa, cum te-ai simțit? Ai retrăit oarecum fricile de atunci, grijile? Și cum au fost astea luate în considerație aici, în sistemul sanitar din Marea Britanie? În momentul în care am aflat că sunt însărcinată și am anunțat ai mei, pe frate și pe soți, primul gând a fost că dacă se va întâmpla să intru iar în comă, cine va rămâne cu copilul mare? Pentru că frica mea a fost acolo, dacă corpul meu va reacționa la fel la anestezie, dacă chiar n-a fost o culpă medicală sau dacă chiar ceva s-a întâmplat. În mintea mea începuseră să se facă 100.000 de teorii și încercam să găsesc cumva niște bariere de apărare, ca să zic așa, să zic, totul o să fie bine, dar dacă nu o să fie bine. Și în momentul în care eu aveam în spate tot dosarul medical, pentru că am avut și alte probleme de sănătate și știau, medicul meu, GP-ul, știa de problemele de la prima naștere și în momentul în care am sunat și am spus sunt însărcinată, mi-au zis suntem lângă tine, adică știm prin ce ai trecut, știm cât ți-ai dorit, pentru că în momentul în care mă duceam să fac tratamentele respective, mergeam și la medic, la GP pentru analize de sânge și tot felul de investigații pe care mi le dădea GP-ul de făcut. Și știau cât de tare mi-am dorit să mai am un copil și au zis suntem lângă tine, îți dăm un număr de telefon să te înscrii tu să suni, să te înscrii la moașă, dar orice s-ar întâmpla să fii sigură că nu o să ți se întâmple ce ai pățit cu prima sarcină. Și în momentul ăla am început cumva să mă liniștesc, pentru că am zis, uite frate, din câți pacienți are, nu sunt singurul pacient. A ținut minte că am avut o problemă, a ținut minte că am avut infertilitate și m-am luptat cu infertilitatea câțiva ani și am făcut tratamente și analize și fertilizări și așa mai departe, tot acămul, a ținut minte și a ținut să mă încurajeze. Adică ceva din chestia asta mi-a dat, ca să zic așa, o speranță în plus, că tot o să fie bine. Și de acolo încolo toate au mers cumva. M-am înscris la moașă, am mers la toate controalele respective și cumva totul s-a pus așa pe un făgaș normal. Spre sfârșitul sarcinii am mai avut așa mici probleme, dar... Și în general te-ai simțit ascultată, ai simțit că dorințele ți-au fost luate în considerație, nu știu, cum te-ai simțit pe perioada sarcinii, într-un punct de vedere a susținerii, a moașei, a personalului sanitar de la spital, să zic? La moașă nu pot să spun că nu m-am simțit ascultată, doar că din lipsă de personal, de fiecare dată la control aveam o altă moașă, dar tot timpul m-am simțit ascultată, tot timpul dacă am avut o problemă sau o frică sau am fost liniștită, am fost trimisă la investigații mai departe să vadă dacă e tot în regulă sau dacă nu e tot în regulă, am fost ascultată, am fost respectată, nu mi s-a vorbit niciodată în niciun fel că am ales să fac un copil când am vrut eu și cum am vrut eu. N-am fost judecată, cum am fost data trecută judecată, că altă treabă mai bună n-ai avut de făcut decât să te apuci să faci copii. Am fost înțeleasă cu toate fricile și toate emoțiile și toate spaimele pe care le are o gravidă, cu toate... Și la cea mai mică chestie pe care o aveam, chiar dacă mai aveam puțină experiență, stăteam și mă gândeam, oare asta e ok, oare nu e ok? Imediat sunam moașa și întrebam și îmi dădea programare și mă liniștea sau mă trimitea mai departe la control sau
au făcut în așa fel încât, din punctul meu de vedere, am avut o sarcină, cu toate problemele care le-am avut spre final, o sarcină și o naștere ca în filme. A fost totul. Eu nu am niciun cuvânt să reproșez nimănui. S-au comportat exemplar, de la doctorul de familie, moașe, doctorii la care mergeam să fac ultrasoundurile. Toată lumea s-a comportat exemplar și totul a mers, nu știu cum să spun așa, ca pe o linie de plutire, perfect. Și încă o chestie referitor la diferențele dintre România și Anglia. N-am plătit nici măcar un pound. Totul a fost gratuit, totul a fost pe asigurarea medicală. Singurele consultații pe care le-am plătit au fost consultațiile la privat, la care am vrut eu să merg, să-mi fac gender review și așa mai departe. Dar în rest, nu am plătit absolut nimic. Și uite, dacă ai putea să definești ce înseamnă excepțional sau ce înseamnă o asistență de calitate pe care ai primit-o aici, ce crezi că a contribuit la asta? Ce crezi că face experiența bună? În primul rând, comunicarea. Ei aici, în momentul în care mergi la o consultație sau înainte de operație sau oricând, ei și cea mai mică chestie ți-o comunică. Vezi că în momentul ăsta eu iau seringa, îți pun branula și îți iau sânge. Vezi că asta se întâmplă din cauza asta și poate avea repercursiunile astea și cauzele pozitive astea. Adică punctul lor forte e comunicarea. Comunică foarte mult. În al doilea rând, toată organizarea. Chiar dacă ei par dezorganizați, că eu am mai auzit păreri de genul că sunt dezorganizați și că sistemul de aici e cum e și că timpul de așteptare, mie mi se pare unul dintre cele mai organizate sisteme din punctul meu de vedere, pentru că chiar dacă aștepți, să zic, o săptămână sau două în plus față de cât ai aștepta în altă parte, te duci la sigur. Tu, în momentul în care te duci să-ți faci analizele, te duci acolo, ți-ai făcut analizele și ai plecat acasă. Nu vorbim aici de chestiile de urgență. Dar mă refer strict la sarcină. E totul organizat, e totul pus la punct. Tu știi că la 8 săptămâni trebuie să mergi la controlul cu moașa, la 12 săptămâni sau la 15 săptămâni sau la 16 săptămâni mergi la primul scan. După aia la 20 de săptămâni iar la fel. Dacă apar probleme pe parcurs, dacă îți crește tensiunea, îți crește de glicemia, te trimit mai departe la cardiolog, la diabetolog, la nutriționist. E totul, ei sunt mână în mână unul cu altul și din momentul în care ai rămas însărcinată și până aproape de când face copilul un an de zile, cumva totul se leagă una de alta. Automat. Și... Da. Bun, și deci nașterea apoi cum a fost? Nașterea inițial mi-am dorit o naștere naturală, pentru că la prima naștere am avut travaliu, dar a fost oribil. Doar că mi-am dorit să am o naștere, să văd ce înseamnă într-adevăr nașterea naturală și expulzia și contactul skin to skin cu bebelușul și momentul ăla magic și așa mai departe. Spre sfârșitul sarcinii, cum și bine știi și tu, am făcut colestază pe sarcină și bebelușul a început să aibă o restricție de creștere. A avut undeva la 6 săptămâni restricție de creștere, nu mai era pe percentila de pe care plecasem și a trebuit să mergeam și de 2 ori pe săptămână să-mi facă Dopplerul, să vadă dacă cumva placenta e de vină, dacă cordonul umbilical e de vină. Nu înțelegeau de ce, practic nici nu scădea în greutate, nici nu creștea, el stagnase acolo, dar nu mai era unde trebuia să fie pe grafic. Și spre sfârșitul sarcinii am făcut colestaza și au început problemele. Și am vorbit cu moașa și am zis că aș vrea să încerc o naștere naturală. Și am zis că nu e nicio problemă, doar că având problemele care le-am avut la prima sarcină, ar trebui să avem o dată de cezariană programată în cazul în care spre finalul sarcinii apar mai multe complicații. Am stabilit cu medicul obstetrician data, m-au programat pe 14 august la cezariană și norocul meu a fost Cu vreo 2 săptămâni înainte de cezariană a început travaliu inactiv și cu vreo 2 zile, cam așa, înainte de cezariană a început travaliu activ.
Nu aveam foarte multe contracții, nu erau foarte dureroase, dar în momentul în care contracțiile începeau, bătăile cordului fetal scădeau și bebelușul intra în stres. În momentul în care am ajuns la spital dimineața, mi-au spus că am opțiunea să facem un, cum se cheamă, manevră pentru ruperea membranelor, dacă vreau să începă travaliu, doar că bebelușul e în stres fetal și nu-mi recomandă treaba asta. Dacă vreau, pot să încerc și dacă e din ce în ce mai gravă situația, să mă bagi direct în cezariană. Și am zis atâta timp cât a suferit destul până acum bebelușul, pentru că am avut și colestază, a avut și restricția de creștere, am avut și probleme, nu mai vreau să mai trec și prin travaliu, vreau să rămână stabilită cezariana și mergem pe cezariană. Am făcut cezariana, a fost soțul cu mine în permanență din momentul în care am ajuns la spital. Mi s-a dat șamponul respectiv pentru cezariană, m-am dus, m-am schimbat, m-am curățat cu șamponul respectiv, m-am pregătit pentru cezariană, mi s-au pus ciorapii de compresie, am fost ajutat să mă încalț, să mă dezbrac, să mă îmbrac, Nimeni nu s-a uitat urât la mine să-mi zică ce, ai venit la spital, ai servitor să spune ciorapii sau să te încălțăm? Nimeni. Toată lumea m-a ajutat, mi-a zâmbit, mi-a vorbit frumos. Soțul a fost în permanență cu mine, s-a schimbat și el, la fel a primit și el haine de la spital, a fost în permanență cu mine și în momentul în care mi s-a făcut anestezie. Având problemele care le-am avut, s-a făcut o comisie de anesteziști. Eu am venit cu documentele din România, le-am tradus, GP-ul știa despre ce e vorba și a făcut cumva o scrisoare pentru medicul ginecolog care mă va opera, pentru medicul obstetician. Iar medicul obstetician a dat scrisoarea mai departe la medicul anestezist și au făcut o comisie de anesteziști. În momentul în care se apropia, practic, momentul anesteziei, au venit la mine, mi-au explicat riscuri, mi-au explicat ce se poate întâmpla, mi-au explicat va fi cineva în permanență cu mine acolo, orice simt, orice schimbare, orice lucru care nu mi-e clar, să-l întreb, să spun, să anunț, pentru că totul o să fie în regulă și toate o să meargă cum trebuie. Mi-au făcut anestezia, m-au înțepat o singură dată, față de cum am fost înțepată data trecută, că la fel și când mi s-a făcut anestezia și când mi s-au făcut puncțiile, am fost înțepat așa, de sus până jos, wow. Ciur m-au făcut. Acum m-am înțepat o singură dată, chiar dacă eu aveam contracții, în momentul în care mi-au făcut anestezia, eu aveam contracții dureroase și nu puteam să stau chiar foarte bine. N-am avut nicio problemă, chiar dacă eu nu puteam să stau foarte, foarte bine, mi-au făcut anestezia din prima, m-au transferat de pe masa, de pe patul de la camera preoperatorie pe masa de anestezie, am stat cu soțul în permanență, am văzut bebelușul de cum l-au scos din burtică, l-am văzut și când l-au cântărit, am văzut și mă uitam la lampa respectivă de luminează și așa cu oglinzele respective și mă uitam să văd cum mai iau picusut, că m-am plictisit și totul a fost extraordinar, adică n-am ce să reproșez. Și deci practic nu ai mai avut niciun fel de reacție de data asta la anestezie? Absolut nimic. Deci oarecum ți-a confirmat că nu a fost vorba de o reacție pe care a avut-o corpul tău, ci de o eroare. Păi mai târziu, după ce s-a făcut comisia respectivă, medicul anestezist care m-a operat, după ce a terminat operațiile și mai spre seară, probabil când aproape să-și termine tura, a venit la mine și am rămas surprinsă că nu era de datoria lui să mă viziteze și mi-a zis, te rog insistent, cu foaia asta tu să mergi la GP și GP-ul să te trimite mai departe, pentru că nu e normal ce ți s-a întâmplat prima dată. Și există posibilitatea să fi rămas niște leziuni, niște probleme pe care tu să nu le fi aflat încă și să te trezești la un moment dat cu niște pierderi de memorie bruște sau anumite probleme pe parte neurologică și să nu știi de unde sunt.
Iar o chestie care pe mine m-a surprins foarte tare, că omul ăla n-avea nicio obligație să vină să zică, uite, e dreptul tău, ești asigurat, du-te, cere medicului tău GP-ul asta și el să te trimită mai departe. Și într-adevăr, mi s-a confirmat și aici, după atâția ani de zile, că nu a fost corpul meu de vină, a fost pur și simplu o eroare medicală. Și gândindu-te totuși acum în urmă la experiența pe care ai avut-o a doua oară, ai schimbat ceva din toate astea? Nu. Și nu a schimbat nimic nici din prima experiență. Pentru că și prima experiență și a doua experiență m-au făcut mamă și ăsta a fost cel mai important lucru pentru mine. Chiar dacă am trecut prin ce am trecut, copiii mei ambii au fost sănătoși și pentru mine asta a fost cel mai important. Nu, n-a schimbat nimic. Cel puțin vorbind aici de a doua experiență, nu aș avea ce să schimb. Iar la prima experiență sper din tot sufletul, nu știu care mai sunt condițiile, dar sper din tot sufletul că sunt totuși 12 ani de atunci să se fi îmbunătățit lucrurile și doctorii care au luat posturile în urmă și așa să-și facă treaba mai cu devotament. Să nu ia ca pe un job, să se gândească că femeile alea care le operează ei acolo poate mai au și alți copii acasă sau poate e primul lor copil și s-au chinuit ani de zile să obțină sarcina respectivă și să fie un pic mai empatici, ca să zic așa. Da, indiferent, vorbim până la urmă de persoane și felul, adică experiența pe care o trăiești, normal că o să definească relația ta cu spitalul, cu eventuale alte sarcini pe viitor, cum te vezi tu ca și femeie, poate să aibă foarte multe repercursiuni, dar... Da. Bun, și așa revenind într-un mod mai practic, să zic, tu ca și femeie, ca mamă, cum te-ai obișnuit cu toate astea? Cum este viața ta de acum? Ai reușit să revii oarecum la normal, să zicem, după cea de-a doua sarcină? E destul de aglomerată viața mea de acum. Încerc să lucrez în momentul de față la postul unde am fost ca manager. Nu mai lucrez doar part-time, tot acolo, dar fac altceva. Și tot ca și part-time lucrez ca și interpret pentru job center și sunt mereu pe telefoane, pe laptop, pe calculator, pe așa. Nicolas a început să meargă și escaladează toate dulapurile, golește toate coșurile, trebuie să ținem ușa închisă și am învățat să deschidă ușa, că el e direct pe ușa afară. Cum s-a trezit din pijamale, direct primul lucru e pe ușa afară. Am avut și un program strict un pic cu mine, pentru că nu știu dacă ți-aduce aminte, dar eu când am născut aveam 100 și un pic de kilograme. Și am avut un pic programul aglomerat și din cauza asta, pentru că mi-am propus să revin la forma inițială și în 11 luni, 11 luni aproape, am dat 40 de kilograme jos. Wow. Și asta mi-a ocupat un pic de timp, cu gătit mai special, cu sport, cu sală, cu tot acum ce ține de... Mulțumesc de chestia asta. Și cumva am început să avem... programul nostru să reintre normal, cu muncă, cu copii. Wow, ce povești! Bun, Andreea, la sfârșit de podcast, aș vrea să continuăm cu un obicei pe care l-am început de la primul. Și aș vrea să te întreb dacă copilașii tăi, atât Antonia cât și Nicolas, ar vedea video ăsta peste câțiva ani, când sunt mai măricei, poate o să aibă curiozitatea să vadă prin ce a trecut mămica lor ca să-i aducă pe lume și cum a fost toată perioada asta. Ce ai vrea să le zici? În primul rând, Antonie, aș vrea să-i mulțumesc că a avut răbdare cu mine și că m-a făcut mamă, că a avut răbdare cu mine să creștem împreună. Aș vrea să le spun amândurora că nu contează de vârsta pe care o au, ușa mea va fi deschisă pentru ei și la 10 ani, și la 20, și la 50 la fel. Orice problemă vor avea mami și tati o să fie lângă ei în permanență și că iubesc nespus de mult, adică pentru mine ei sunt totul. Dacă fac ceva astăzi sau mâine, primul meu gând e la ei și după aia la mine și la restul. Mi s-a făcut pielea de găină. Mulțumesc! Mulțumesc! Ai vrea să mai adaugi ceva? Consider că a rămas ceva nespus? Singurul lucru pe care aș vrea să-l mai adaug,
despre sistemul medical de aici din UK. Eu am avut mai multe probleme, cum știi. Și pentru mine sistemul medical de aici din UK a fost tot timpul o rezolvare. Pentru mine sistemul medical de aici din UK m-a adus înapoi cu picioarele pe pământ, din toate punctele de vedere, și fizic, și psihic, și emoțional, și sufletește. Mereu am avut un sprijin și mereu am avut medicația corectă, am avut îndrumările corecte, analizele necesare, iar pentru mine eu nu am niciun cuvânt rău de spus la adresa sistemului medical din UK, comparativ cu sistemul medical din România. Nu vreau să acuz pe nimeni, nu vreau să acuz niciun sistem, doar că pentru mine ăsta a fost, cum îmi place mie să-i spun, vindecare sufletească. Da, și oarecum ți-ai recăpătat încrederea, să zicem, și ai văzut că există și altceva și, uite, îți dorești să fii parte din sistemul ăsta pe viitor, ceea ce sunt sigură că o să reușești. Da. Și aș mai vrea să mai adaug ultimele cuvinte pe final. Aș vrea să-ți mulțumesc în primul rând pentru că ai fost lângă mine pe toată perioada sarcinii și dacă sunt fete care se uită la noi, le-aș sfătui să nu stea nici măcar o secundă pe gând și să caute programul Elitia, să se intereseze, pentru că pentru mine, în afară de sistemul medical, programul Elitia a fost cel mai mare sprijin pe care l-am avut în sarcină și pentru asta aș vrea să-ți mulțumesc ție, pentru că tu ai făcut totul posibil. Mulțumesc, chiar înseamnă foarte mult pentru mine asta, mulțumesc mult! Bine, atunci îți mulțumesc încă o dată că, uite, ți-a rupt din timp și ai ales, practic, să-ți deschizi cutia cu memorii. Ne-ai povestit cum a fost toată experiența asta extrem de traumatică, mai ales știi ce s-a întâmplat la naștere cu Antonia și sunt sigură că nu a fost ușor să-ți reamintești momentele alea. Nu a fost ușor, chiar asta vreau să spun, poate să se vadă pe post la începutul filmării, că retrăiam momentele și începuse mâinile și picioarele să-mi tremure, pentru că mi-aduceam aminte de toate emoțiile prin care am trecut atunci în perioada respectivă. Da, pot doar să-mi imaginez. Mi le-ai dat și mie, pot doar să-mi imaginez cum a fost pentru tine. Deci, da. Bine, îți mulțumesc mult și sper că și cine o să ne asculte o să considere experiența ta utilă, să zic, și pentru ei. Numai mulțumesc bine și eu pentru posibilitate. Da, mulțumesc mult, pa, pa!